Haha, ma chérie, ce bine să te văd din nou. Arăți de-a dreptul Ravisecior! Gesundheit! Oh, vai de mine! Se poate să fii alergic la pisici? Da, nu, doar la câini. Vino, am să-ți fac un tur. Se pare că ești pasac de purici. Nu te va alege pe tine în locul tipului arătos. Oh, Lance! Trebuie doar să scap de iritant. Știu, trebuie să am grijă să nu-i mai produc alergii. Nu fi așa sigur. Gata, sunt pregătit. Aici e colecția mea de linguriță de argint. Excepțional, fascinant. Bentley, nu vrei să te joci în altă parte? Colecția de boosturi? Remarcabil.